Pentru mine muzica, în special muzica pe care o făceam eu, muzica clasică, era ceva superb, dar imposibil de atins. Ok. Okay. Avem senzația că e mai mult un set de reguli pe care trebuie să-l urmezi, trebuie să performezi, să fii cine vor părinții să fii. Sunt într-o călătorie în care învăț să-i închin lui Dumnezeu chiar și studiul meu individual. L-am găsit pe Dumnezeu cu adevărat și odată ce l-am găsit pe Dumnezeu, am descoperit și închinarea reală. Okay. Și mintea ta e liberă și uneori sunt mirată de locurile unde, de lucrurile la care mă gândesc când ascult într-o sală de concert muzică clasică. Și dacă preia controlul Duhul Sfânt, poți să înțelegi niște lucruri pentru viața ta. Credincioșia ta se înnoiesc pentru noi zi de zi. Mă încred în tine cu toată ființa. Acum, în schimb, muzica este pur și simplu expresia sufletului înaintea lui Dumnezeu. Și atunci ai oportunitatea să deschizi portița, uite lumea mea, lumea mea care mă alimentează, să pot să fiu cine sunt în lumea asta. Și deschizi ușa către cer. Și întotdeauna dacă pentru el lași ceva și iei altceva, Dumnezeu îți dă ceva mai bun. Dumnezeu nu vrea să-ți ia, Dumnezeu vrea să-ți dea. Bun găsit la un nou episod de podcast Dincolo de muzică. Astăzi, alături de mine, sunt două invitate, două surori pasionate de muzică, cu care abia aștept să povestesc și cărora le spun bun venit și vă mulțumesc mult că ați acceptat invitația mea. Mulțumim pentru invitație. Stăm de vorbă cu Mihaela și Sara. Spuneți-ne un pic despre voi. Așa, două vorbe, ce faceți, cine sunteți, cu ce vă ocupați până să povestim de muzică. Încep eu. Am 24 de ani și sunt la conservator în anul întâi de master. Cânt la vioară de când am 5 ani și chiar dinainte un pic m-am jucat așa. Deci muzica este parte din viața mea și acum și cred că va tot fi. Da. Și mă gândesc de multe ori ca și cum aș fi David. Îmi place să mă gândesc, să mă asociez cu David, care a început cu muzica, numai că muzica l-a susținut să fie cine l-a chemat Dumnezeu să fie. Mm-hmm. Așa că cam asta e povestea până acum și pe de scurt. Acum înainte. Super! Și eu am început să cânt tot de la 5 ani. Am fost îndrumate așa pe drumul ăsta muzical de părinții noștri. Și eu sunt pianistă. Și am studiat muzică, am făcut pian de performanță până la liceu inclusiv, apoi am studiat la conservator, compoziție, licență, master și acum sunt compozitor. Fac muzică pentru scenă, pentru teatru, dans contemporan, film de scurtmetraj am făcut până acum, experimental. Și mi-am descoperit și o nouă pasiune și anume să învăț alți copii să fie închinători și să îi slujească lui Dumnezeu prin închinare în biserică. Mi se pare extraordinar faptul că poți să, prin slujirea ta, prin ceea ce faci, poți să generezi o fântână de închinare la adresa lui Dumnezeu. De multe ori îmi imaginez când sunt acolo...
bineînțeles, cânt și în biserică. Okay, și da, este o mare bucurie. Amândouă facem asta. Și deja fac de ceva timp, din 2008. Și este o mare bucurie pentru mine și plăcere să pot să fiu acolo și să contribui la închinarea care îi se aduce lui Dumnezeu. De multe ori imaginez așa că din fiecare om plac așa ca un fascicul de închinare înaintea lui Dumnezeu și tu să ai onoarea și bucuria să poți să creezi un cadru în care să se întâmple treaba asta și oamenii să se unească în închinare înaintea lui Dumnezeu, este ceva extraordinar, este o mare binecuvântare. Și sunt foarte încântată că pot să învăț și alți copii să facă treaba asta. Super, ce tare! Ați menționat amândouă de studii în muzică și închinarea în biserică. Cum le îmbinați? Cum faceți ca la studii să fie despre muzica clasică și ce ați mai studiat și în biserică să cântați totuși muzică adresată înainte lui Dumnezeu? Păi este de o sembină. Pentru că cu cât ești mai profesionist în ceea ce faci, cu atât poți ca profesionalismul pe care l-ai să-l aduci, să-l pui la picioarele lui Dumnezeu. Uhum. Adică să faci ceea ce faci, închinarea pe care o ai în biserică, să fie la un nivel cât mai bun posibil. În cazul meu, eu sunt director muzical, cum ar veni. Uhum. Adică eu mă ocup de aranjamente și de tot ce înseamnă asta la echipa noastră și prin prisma pregătirii pe care o am, am ocazie să coordonez cum ar veni într-un mod cât mai bun posibil actul artistic care se întâmplă la lor, adică închinarea și din punctul ăsta de vedere. Și eu cred că e foarte important ca să ai și oameni pregătiți, pentru că atunci poți atingi un nivel de calitate cât mai înalt. Bineînțeles, cu materialul clientului, adică cu ceilalți oameni care nu sunt neapărat profesioniști, dar tu fiind, dacă ai măcar un profesionist sau doi, atunci poți să-i ajute și pe ceilalți, poți să-i înveți, poți să-i direcționezi cumva și poți să faci ca să iasă ceva cât mai calitativ înaintea lui Dumnezeu. Și eu sunt foarte fericită că sora mea Mihaela este parte din echipă, pentru că am un om de foarte mare bază acolo și ea și mai este cineva care este tot așa studiază muzică. Da, care are studii. Uh-huh. Și știi că sunt oameni pe care poți să te bazezi și sigur o să meargă bine. Tehnic, din punct de vedere tehnic, cel puțin. Da, uh-huh. E foarte important să fie calitativ și tehnic, pentru că altfel, poate tu vrei să te închini, dar dacă tu nu știi ce cânti, tu nu o să poți să te concentrezi, nu poți să te conectezi la Dumnezeu dacă tu nu știi ce acorduri bași sau nu știi, sau dacă sună fals, sau dacă nu ești pe același timp cu toba, sau dacă... Da, e foarte important ca lucrurile să meargă tehnic decent, cel puțin, pentru ca liderul să poată să se ducă în închinare cât mai sus. Eu consider cumva că asta este treaba mea și e o mare onoare să fac asta. Treaba ta ca pianist și director muzical. Deci tu ești pianist. Ca și coordonator muzical pentru... care slujesc sub liderul meu de închinare, lidera mea de închinare, pastor Lidia. Și este o foarte mare onoare ca eu să pot să creez cadru profesional și cadru muzical pentru că adânsa și cine conduce, sau sora mea conduce foarte bine și frumos, cine conduce să poată să nu se concentreze pe aspectele tehnice care poate nu merg sau știu ce, eu mă ocup de asta și atunci ei pot să se concentreze pe închinare și pot să meargă înaintea lui Dumnezeu cu totul, cu toată inima și să meargă cât mai departe. Și noi să fim acolo să-i susținem dacă vor să facă ceva nou, dacă fac ceva ce n-am făcut la repetiții, să nu se trezească în aer, ci noi să fim acolo să-i ținem așa, să-i împingem înainte. Este o mare bucurie și onoare. Vreau să vă spun, apropo de asta, contează foarte mult. Pentru că de multe ori instrumentiștii pot să te propulseze pe tine, să te ridice cumva într-un loc în care să primești ceva de la Dumnezeu și să mergi înainte și datorită atmosferei pe care au creat-o instrumentele. Deci, uneori liderul duce direcția, dar uneori instrumentele conduc. Creează cadrul. Da. Da. Cum e să fiți împreună în asta, ca surori? Eu am fost... Alelea. E ok. Eu am venit în echipă după ce ea deja intrase. Și pentru mine să fiu în echipă, știind că sora mea mai mare e acolo, e mult mai ușor. A fost mult mai ușor să mă integrez, să fiu... Eram micuță și puțin mai fricoasă, așa, dar fiindcă aveam sora mai mare acolo, am putut să mă dezvolt și să rămân. Și când mai este la închinare,
simt așa că sunt purtată pe brațe. Da, e ușor. E ușor în doi. Și Domnul spune asta, e mai bine doi decât unul. Pentru că primesc o slujbă cu atât mai bună pentru munca lor. Da. Dar cum e acum că ești și tu adult? Nu mai ești micuță, nu mai ești la început. Cum e să slujiți împreună da, și să ajutați biserica să le îndreptați atenția către Iisus? Cum e să fiți împreună? Cum vă pregătiți împreună? Gândiți împreună vreun moment sau faceți individual? Cum e să faceți asta împreună ca surori? De obicei ne întâlnim direct la repetiții pentru că acum ea este căsătorită. Da. Mă bucur foarte mult pentru ea. Da. Da. Și nu mai suntem așa mult acasă împreună, da. Dar când am fost acasă, Sara a fost și ca un mentor pentru mine și pentru surorile mele mai mici, pentru că având o relație puternică cu Dumnezeu, ne-a inspirat și pe noi să fim pe bune cu Dumnezeu. Da. Pentru că venind probabil dintr-un mediu puțin mai religios, când ea l-a apucat pe Dumnezeu așa pentru viața ei, noi vedeam că ea e o persoană cu care poți să vorbești multe lucruri, adică nu era cumva închistat în niște reguli și nu avea răspunsuri, da, ci avea răspunsuri adevărate la problemele cu care ne mai confruntam și noi și pe care probabil nu le puteam vorbi cu altcineva. Și deschiderea asta către Dumnezeu ne-a făcut și pe noi să, eu și surorile mele mai mici, să ne deschidem pentru Dumnezeu. Da, deci cred că contează mult și relația pe care o ai dincolo de muzică. Da, da. Da, care creează așa o încredere când ești împreună. Chiar ieri când repetam pentru podcastul acesta, în timp ce mă închinam, mi-am dat seama că e așa o libertate și o siguranță știind că sunt cu sora mea. Nu mă gândesc la nimic altceva, că ce ar putea să gândească sau să zică. Nu, e unitate care propulsează închinarea. Ce frumos! Da. Ce frumos! Ați menționat că ați fost îndrumate de mici către muzică, de părinți. Ați avut vreodată vreun moment în care să vă gândiți, dar mie nu-mi place muzica, de fapt. Eu nu vreau să fac muzică, de fapt. O, Doamne! Normal! Normal, normal! Asta e situația pe care eu acum, ca în calitate de profesor, o întâlnesc la toți copiii, da, cu care lucrez, sau cel puțin la 90%, și anume, poate copilul începe din pasiune, îi place, da, dar odată ce dă un pic de greu, da, nu prea îi mai place, da, chiar, da, așa mult. Și am avut un moment de criză prin clasa 7-8-a în care credeam că părinții mei mă urăsc. Da, și intram, mă cuiam în baie și plângeam. Și na, nu prea mi-a plăcut. Mai ales, bine, făcând de performanță, erau și cerințe foarte, foarte drastice, foarte dure, și profesoara mea era cea mai bună de școală și avea toți elevii ei, erau cei mai buni și cei mai bine cotați la concursuri internaționale, concursuri naționale, adică era o presiune foarte mare și vocația mea nu era neapărat să fiu pianist de concert, adică mi-am dat interesul, numai că era ștacheta foarte sus și asta m-a descurajat cumva și mi se părea foarte greu, mi se părea că nu am prieteni. Na, a fost greu. Alocați însă mult timp muzicii. Da. Păi cerințele sunt destul de drastice. Adică la liceu, dacă trebuie să studiezi 6 ore măcar zilnic. Da. Asta plus performanța pe care o faci la celelalte materii. Și am avut așa un moment și ăsta a fost un moment în care am avut și o perioadă de căutare legată de Dumnezeu. Pentru că, cum a zis și Mihaela, am făcut parte dintr-o biserică mai legalistă și am mers cumva în virtutea inerției, da, cu părinții la biserică și n-a fost neapărat o experiență personală. Și aveam senzația că e mai mult un set de reguli pe care trebuie să-l urmezi, trebuie să performezi, să fii cine vor părinții să fii, dar nu este neapărat ceva real pentru tine acolo. Și la un moment dat m-am răzvrătit și am zis că eu nu am nevoie de reguli, eu vreau ori există Dumnezeu real care intervine în viața mea, ori filozofia mea nu-mi trebuie. Și am avut o perioadă în care am luat-o pe cărările adolescentine. Da, așa. Da. Și am pornit în căutarea mea personală a lui Dumnezeu. Și odată ce l-am găsit pe Dumnezeu cu adevărat, asta a fost prin clasa 10, așa,
Și în perioada asta de căutări încă studiai muzică, încă făceai muzică? Studiam obligatoriu, numai că din cauza acestor presiuni am intrat într-o depresie foarte gravă. Și a fost mai multe, o conjunctură mai complexă, așa, din cauza care am făcut depresie. Uh-huh. Și ajutasem într-o situație de criză și în familie și în relația cu părinții mei și... Da, a fost foarte greu, o perioadă neagră, uh-huh. Dar l-am găsit pe Dumnezeu cu adevărat. Uh-huh. Și odată ce l-am găsit pe Dumnezeu, am descoperit și închinarea reală. Okay. Da, și atunci cumva mi s-a schimbat perspectiva complet. Am descoperit cântatul ăsta improvizat, în care puteai pur și simplu să-ți exprimi sufletul înaintea lui Dumnezeu. Și odată ce am descoperit asta, mi s-a schimbat perspectiva complet și de atunci sunt pasionată de asta și am continuat să fac și mai departe muzică. Uh-huh. Mi se pare tare că ai experimentat ambele părți, să zic, ale muzicii, cumva, doar ca obligație, să zic, și apoi ca pasiune. Ce ai fi spus despre muzică, că este muzica, în perioada până în clasa 7-a, 8-a, când ai zis că ai avut răzvrătirea aia, și ce ai spune acum că e muzica, după ce l-ai descoperit pe Dumnezeu? Care ar fi două paralele, așa cumva, despre muzică? Pentru mine muzica, în special muzica pe care o făceam eu, muzica clasică, da, era ceva superb, dar imposibil de atins. Ok. Ok. Da, adică odată ce ajungi să stăpânești o piesă clasică și poți să te exprimi pe ea, este superb, este divin. Doar că să ajungi acolo este foarte greu, uneori mie mi se părea imposibil, mm-hmm, să ajungi la standardul de performanță, da, chiar absolut. Adică eu n-am avut niciodată stăpânire. Sora mea Mihaela, în schimb, este mult mai bună și ea are ca vocația asta, e chiar un instrumentist excepțional. Mulțumesc, lui Dumnezeu, slavă lui Dumnezeu. Da, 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 cu concursuri internaționale, da, cu toate, așa. E mai ușor la vioară, recunosc. Da. Și eu am tot respectul și considerația față de sora mea pentru asta. Apreciez. Și da, asta a fost pentru mine înainte. Acum, în schimb, muzica este pur și simplu expresia sufletului, mm, înaintea lui Dumnezeu, pe care cu cât ești mai priceput, cu atât poți să o exprimi, cu ești atât ai o libertate mai, da, mare, da, da, da. Cu cât ai o tehnică mai bună, cu cât studiezi mai mult și ești mai profesionist în ceea ce faci, cu atât poți să te exprimi cu o libertate mai mare înaintea lui Dumnezeu și nu mai ești îngrădit de nimic. Eu de multe ori mă închin cu ochii închiși, da, la pian. Da. Și ca să știi, uneori și cu două clape și așa, și faptul că eu am studiat și că am ajuns la un nivel de profesionalist, pentru mine asta este foarte fain, pentru că nu mai am o preliniște în închinarea mea înaintea lui Dumnezeu și pur și simplu pot să las să curgă așa. Da, da. Ce frumos. Sufletul înaintea lui Dumnezeu. Ce frumos. Pentru tine cum e? Să studiezi intens, dar da, să și te închini prin muzică înaintea lui Dumnezeu. E o călătorie. Pentru că uneori după ce am descoperit cât de prețioasă e și cât de bine mă simt în închinare, la biserică sau chiar și individual, mm-hmm, am avut așa un timp în care mi se părea că a studia e mai profan. Adică ceea ce e important cu adevărat este să îi cânți lui Dumnezeu în închinare, dar studiul individual e doar pentru lumea asta, nu te ajută prea mult. Ei bine, sunt într-o călătorie în care învăț să-i închin lui Dumnezeu chiar și studiul meu individual. Și cum faci asta? M-a învățat o prietenă de-a mea că înainte să începi orice timp de studiu, cântă întâi lui Dumnezeu. Și așa încep, îi cânt întâi o cântare, cum pun mâna pe vioară, primul lucru îi cânt o cântare lui Dumnezeu și apoi pun mâna pe partituri și spun, Doamne, prin acest studiu al meu pe care îl fac, prin această lucrare pe care o învăț acum, numele Tău să fie slăvit, puterea Ta să se vadă, slava Ta să se manifeste, oamenii să fie atinși de Tine. Pentru că într-o sală de concert, mi s-a întâmplat și mie, gândurile pot să fie nu doar pe muzica pe care o asculți, mai ales că e instrumentală, de multe ori nu are neapărat un mesaj specific, da, și mintea ta e liberă. Și uneori sunt mirată de locurile unde, de lucrurile la care mă gândesc când ascult într-o sală de, da, concert muzică clasică. Și dacă preia controlul Duhul Sfânt, poți să înțelegi niște lucruri pentru viața ta. Poate Dumnezeu să-ți deschidă mintea, să vezi frumusețea care este în lume, în viața ta, ce a făcut Dumnezeu pentru tine. Deci Dumnezeu poate are libertatea prin fundalul pe care tu îl creezi să preia controlul. Da.
Și asta îmi doresc și pentru comisia care mă ascultă sau publicul pe care îl atinge muzica mea, ei, Dumnezeu să preia controlul, să-i oferi libertate. Și în momentul în care ești solist, la un moment dat ai și oportunitatea să spui câteva cuvinte sau să... Oamenii sunt curioși, cum ai reușit? Da. Pentru că unele lucruri, cum am spus ea, să-ți iasă, e foarte greu. Și mulți sunt interesați să vadă câte ore studiezi sau cum te stăpânești pe scenă. Și atunci ai oportunitatea să deschizi portița, uite lumea mea, lumea mea care mă alimentează, să pot să fiu cine sunt în lumea asta. Și deschizi ușa către cer, către relația cu Dumnezeu. Ce frumos! Cred că Dumnezeu transformă prin orice fel de fundal muzical dacă este dintr-o inimă închinătoare. Da, dar într-adevăr sunt și niște piese care sunt dedicate celui rău și au un mesaj clar. Pe alea am decis să le evit cât de mult se poate. Pentru că ceea ce e închinat celui rău... Nu mai pot să îi pui altă culoare. A fost dedicat. Și cum îți trăiești credința când poate ești pusă, melodia asta se cântă, pe asta o cântați? Cum ești tu ca fiica lui Dumnezeu în contextul ăsta? Cum reușești să nu alegi piesa aia și să rămâi în credința ta? Cum a făcut Daniel la un moment dat. Okay. Daniel a decis să nu se spurce. Da. Și a zis, pune-mă la încercare. La un moment dat era o piesă destul de frumoasă, dar noi știam povestea din spate. Când am aflat povestea din spate, am decis să fac alta mult mai grea și mai lungă și să astfel am reușit să scap de cea care avea mesajul care nu-mi plăcea. Și știam că o să am mult mai mult de lucru, dar am pus-o înaintea Domnului. Am zis, Doamne, dacă o fac pentru Tine, Tu îmi vei da har. Da. Și când a venit examenul în care trebuia să cânt din piesa aia grea, care oricum era mult mai frumoasă, mi-a făcut mult mai multă plăcere să o cânt și Domnul mi-a dat și har și mi-a ieșit și repede, dar când a venit momentul examenului în care trebuia să cânt piesa mai grea cu care mă înlocuisem, după ce m-au ascultat profesorii cu altă lucrare care era, trebuia să cântăm mai multe lucrări, după ce m-au ascultat-o pe aceea, zicea, de aceea nu mai avem nevoie. Da, deci Dumnezeu știe să îți țină partea și întotdeauna dacă pentru El lași ceva și iei altceva, Dumnezeu îți dă ceva mai bun. Dumnezeu nu vrea să-ți ia, Dumnezeu vrea să-ți dea. Și te înalță deciziile. La un moment dat am văzut o poză și mi-a plăcut. Decizii ușoare duc la o viață grea. Decizii grele duc la o viață ușoară. Și tu ai experimentat asta. Da. Aș vrea să intervin un pic aici să zic ceva. Și anume, dacă tu ești foarte profesionist în ceea ce faci, dacă faci calitativ ceea ce faci, poți să-ți alegi. Ok. Așa e. Și ea este și foarte bună și de aceea a avut și oportunitatea să schimbe puțin. De aceea e important ca noi ca și creștini să facem ceea ce facem, să facem foarte calitativ, indiferent în ce domeniu. Pentru că calitatea pe care o ai, pentru că oamenii știu că tu ești creștin, este asociată cu numele lui Dumnezeu. Așa e. Și tu îi aduci onoare lui Dumnezeu când faci cu excelență ceea ce faci. Asta este foarte important. Da. Ca să nu dai, cum e vorba aia, să dai rasol. Da. Ci să faci cu excelență, cât la nivelul pe care l-ai, dar să-ți dai interesul să faci cel mai bine care poți. Pentru că atunci ai o mărturie înaintea oamenilor și poți să spui, eu nu vreau să fac această piesă, de exemplu. Bine, într-un mod politicos, bineînțeles, dar din cauza convingerilor mele. Dacă tu erai un violonist de mâna 15-a, ar fi zis, nu vrei să o faci că nu ești în stare. Da. Dar când tu de fapt ți-ai ales ceva și mai greu și mai solicitant pentru principiile tale, lumea a luat aminte. Da. Și ai transmis un mesaj care este luat în considerare. Da, așa e. Așa e. Apropo de greutăți, de piese grele, piese ușoare, timp de alocat studiilor foarte mult, cum reușiți să și slujiți, să alocați timp și slujirii în biserică? Pe lângă studiile de la școală, de la facultate. Cum aveți timp de toate? Aducând o jertfă pe altarul Domnului. De multe ori mi s-a întâmplat, nu doar mie, ci și Sarei,
în sesiune. Mm-hmm. Noi avem sesiunile la finalul lunii ianuarie, de obicei. Și în perioada aceea, biserica noastră are și o săptămână în care în fiecare zi sunt întâlniri. Noi numeam strajă. Okay. Și cu asta se începea anul nostru. Vreau să închinăm anul Domnului. Și astfel, această săptămână se suprapunea uneori exact pe săptămâna noastră de examene. Și cred că Sara știe mai bine, fiindcă ea mai mulți ani la rând a fost pe metereze. Eu nu... probabil nu așa de mult, fiindcă mai este un lider de închinare, dar am văzut că Dumnezeu îți ține partea și dacă aduci o jertfă prețioasă pe altar, vei se cera cu cântări de bucurie și ești o mărturie după aia, cu examene luate prin har, cu întrebări la care ai știut și ce nu ai învățat. Deci multe mărturii din astea. Dar într-adevăr, când faci asta, e ca un mir pe care Domnul ți-l cere să-l spargi, viitorul tău, cariera ta, spargi vasul de alabastru, lași să curgă mirul de nar curat pe picioarele Domnului Iisus. Și asta, ei îi spun, de ce-i faceți supărare? I-a făcut un lucru frumos față de mine. A spus despre femeia care a adus mirul de nard. Foarte interesant că îmi dau seama că dincolo de pasiune, de că îmi place să cânt, e de fapt relația cu Iisus care motivează, care mișcă, care duce la slujirea asta. Dar și eu pot să susțin ce ai zis, și anume, dacă îl pui pe Dumnezeu pe primul loc și îți pui slujirea ta la biserică pe primul loc, Dumnezeu întotdeauna îți va ține, îți va ține parte. Amin. Am experimentat de foarte multe ori asta. Și îți va ține parte nu doar profesional și la, cu examene, cu nu știu ce, ci îți ține partea și ca direcție profesională, ca nișă pe care Dumnezeu ți-o deschide. Mie Dumnezeu, de exemplu, mi-a deschis nișa asta de care multă lume nu știe, nici eu nu știam. Eu am terminat facultatea ca și compozitor de jazz și muzică ușoară. Pe specializare muzică ușoară, adică ar trebui să fac piese pentru diversi artiști. Da. Am încercat, am lucrat în studiouri, am făcut și, dar nu simțeam că mă regăsesc făcând muzică cu mesaj like. Nu spun că e păcat sau ceva, dar pur și simplu eu nu simțeam. Plus că atunci când mi s-a propus eventual să fiu pusă în contact cu anumite echipe de producție de la anumiți artiști, am simțit că eu nu pot, din cauza, nu pot să fac asta, pentru că artiștii respectivi aveau niște valori cu care eu nu simțeam că mă identific. Adică nu pot să cânt cu niște oameni care promovează niște valori care sunt străine de relația cu Dumnezeu. Și atunci am ales să renunț la partea asta, care poate îmi părea mai promițătoare financiar, și am ales să mă consacrez. Adică cum să cânt doar pentru Dumnezeu sau un mediu creștin. Și pot să spun, știu că mulți se confruntă cu problema asta, că sunt profesioniști și de unde, cum reușesc să-și câștige pâinea și chestii de genul ăsta, fiind profesioniști pe muzică. Da. Și eu sunt o mărturie că Dumnezeu îți dă întotdeauna soluții, întotdeauna îți deschide ușa. Dacă tu te pui deoparte pentru Dumnezeu, Dumnezeu niciodată nu o să te lase în pom. Întotdeauna Dumnezeu o să-ți deschidă căi și îți deschide și nișe pe care tu să poți să profesezi. De exemplu, eu acum, fiind compozitor pentru scenă și pentru spectacol, eu pot să-mi aleg ce vreau să fac, pentru că e o nișă destul de îngustă pe care nu prea e foarte multă lume. Da. Nici eu nu știam că există nișa asta. Și sunt foarte puțini care fac și cumva pot să-mi aleg proiectele pe care vreau să le lucrez sau nu. Și Dumnezeu mi-a trimis oameni și m-a pus în contact cu oameni care să vină la mine cu proiecte care să promoveze valori cu care eu sunt de acord. Și atunci eu am putut să compun muzica, muzica este gata înregistrată, eu nu trebuie să mă duc să cânt pe loc nimica, ci pur și simplu am făcut proiectul și gata. Da, și da. Dumnezeu mi-a deschis această ușă. Și la fel și elevii care vin, Dumnezeu mi-a adus. Pur și simplu au venit efectiv aleși de mâna lui Dumnezeu, încât eu să pot să investesc în niște oameni care să slujească lui Dumnezeu mai departe și în mediul celălalt, în mediul laic, eu să pot să fiu o mărturie. Da, ce tare, Dumnezeu poartă de grijă. Da, dacă tu te încrezi și te pui deoparte pentru Dumnezeu, Dumnezeu întotdeauna va fi credincios față de tine. Și apropo de
muzica pe care ea o compune. La noi în biserică se simte o schimbare în atmosferă când Sara începe să cânte. Deci aduce o atmosferă care propulsează pe cei care sunt, de exemplu, pastorul nostru mai cere la finalul slujbei ajutorul fundal. Da, da. Și când intră ajutorul fundal, se simte o schimbare. La un moment dat îmi place de Elisei, era supărat pe împăratul Israel și ce aduceți-mi un cântător iscusit cu harpa. Un cântăreț iscusit cu harpa. Și a venit și atunci Duhul lui Elisei s-a liniștit și a putut să dea un cuvânt bun din partea lui Dumnezeu. Și muzica pe care ea a compus-o, la un moment dat, chiar a schimbat. A adus într-o poveste personajul Speranță, care nu exista înainte. Dar datorită conexiunii cu Sara, a directorului acestui proiect, și a muzicii pe care Sara a făcut-o, chiar și proiectul s-a schimbat. A apărut în el, eu spun că, lumina. Da. În întuneric a strălucit lumina. Și, poți să influențezi chiar proiectele în care te implici. Așa e, Dumnezeu se folosește de muzică. Și voiam să vă întreb și legat de Dumnezeu, cum îl experimentați prin muzică pe Dumnezeu? Așa, studiind, cântând pentru Dumnezeu, cântând în biserică, cântând piese laice, cum îl experimentați pe Dumnezeu și de ce credeți că a lăsat Dumnezeu muzica printre noi? Eu cred că muzica este expresia sufletului. Eu cred că am așa o teorie, cumva, că muzica este limbajul secret al lui Dumnezeu pe care l-a pus în suflet omul, pentru că orice om reacționează la muzică, indiferent de cultură. Da. Și ce mi se pare foarte interesant este că orice om, indiferent de cultură, înțelege un acord major și un acord minor. Uh-huh. Sau o stare majoră și o stare minoră, adică o stare veselă față de o stare tristă din muzică, chiar dacă nu are nicio educație. El simte că aia e veselă și că cealaltă este tristă, pur și simplu. Și eu cred că cumva muzica este wired, cum ar veni, în noi. Este legată în sufletul nostru și este o informație cu care noi venim din cer. Și atunci când de multe ori se spune că ce nu poți să spui prin cuvinte, poți să spui prin muzică. Și la fel cred că sufletul nostru pur și simplu iese așa și se varsă înaintea lui Dumnezeu prin muzică. Și legat de modul în care experimentez pe Dumnezeu profesional, Dumnezeu îmi dă inspirație. Și eu recunosc față de toată lumea și față de oamenii cu care lucrez, eu când n-am inspirație, eu mă rog. Și Dumnezeu efectiv îmi dă idei și efectiv simt așa ca o curgere care vine din sufletul meu, din duhul meu și iese și uite așa, se mulează pe ceea ce am de făcut. Deci tot ceea ce fac este de inspirație. De inspirație divină. Dacă m-aș apuca să o fac mental și să mă chinui să iasă ceva, n-ar ieși ceva atât de bine și de potrivit pentru ceea ce fac. Eu am cântat mai mult muzică deja scrisă. Da. În afară de momentele în care sunt la biserică și susțin armonic sau melodic ce se întâmplă, am cântat muzică de pe partitură. Și fiind și în mediul acesta instituțional, adică învăț istoria muzicii, am văzut și cum societatea se schimba datorită muzicii sau muzica schimba societatea. Și am văzut reflecția aceasta când erau oameni credincioși, de exemplu Bach, în perioada aceea era o trezire spirituală în Europa, în perioada de aur a Europei, unde e și perioada de aur a muzicii, erau o frământare. Oamenii începuseră să citească Biblia, erau temători de Dumnezeu, cunoșteau Biblia, se scriau lucruri inspirate din povești biblice. Și eu cred că atunci când o societate sau un om se apropie de Dumnezeu, începe să iasă din inima lui și coboară cerul pe pământ cumva, deci niște idei din ceruri se transferă pe pământ și atunci ies capodopere, ies lucruri extraordinare. Chiar de curând am
ascultat, datorită unui examen pe care trebuia să-l pregătesc, o lucrare de Arthur Honegger care se intitula Regele David. Și m-am interesat puțin despre perioada istorică de atunci. Da. El era de naționalitate elvețian și chiar în perioada în care el a scris acest oratoriu, a devenit un oratoriu despre povestea vieții lui David, m-am uitat pe statisticile istorice ale stării spirituale din Elveția la acea vreme. Era punctul cel mai favorabil în care oamenii erau cei mai mulți credincioși statistic din toate vremurile Elveției. După acel moment a venit un declin, dar în perioada aceea erau cei mai credincioși, adică întâlneai mulți credincioși în Elveția. Era o astfel de trezire națională de unde s-a născut acest oratoriu extraordinar, care efectiv pune pe muzică viața lui David și în muzică sunt infiltrați psalmi. Adică sunt momente în care efectiv se laudă numele lui Dumnezeu pe cea mai frumoasă și mai expresivă muzică. Da. Și mi-am dat seama cât de mult îmbracă muzica un mesaj. Te transpune în locul respectiv, te face să simți ce simțea David atunci. Și e o mărturie, cel puțin pentru profesorul meu, dar de ce ți-ai ales Regele David? Și i-am spus că este personajul meu preferat din Biblie. Și de ce? Și am putut să spun câte ceva despre David. Da, influențează societatea, dar și societatea influențează muzica. Da, foarte interesant cum Dumnezeu folosește muzica și așa. Urmează să ne și cântați și voiam să vă întreb despre melodiile pe care le-ați ales pentru astăzi. De ce le-ați ales, de ce vă transmite Dumnezeu prin ele și apoi să vă ascultăm. O să încep eu. Mihaela a ales o piesă, un imn. Care nu este, ne este foarte drag. Noi cântam cu familia încă de când eram mici. Tata ne aduna pe toți și el cânta la chitară și mama la pian și cântam în fiecare seară. Cântam melodii vechi, mi-aduc aminte și acum, erau niște cărți de cântări așa mici și foarte îngălbenite, foarte vechi, vechi, vechi. Cred că din anii 60, poate. Și cântam cântări, imnuri și acum când am descoperit piesa asta din nou, a fost așa ceva foarte familiar și au un mesaj foarte profund. Chiar dacă poate unora li se pară învechite, însă mesajul lor nu este deloc învechit. Este un mesaj scris de oameni care au trecut prin momente foarte grele. Și atunci când treci prin cuptorul de foc, cum se spune, în tine se nasc anumite adevăruri foarte profunde din Dumnezeu, pe care oamenii ăștia le-au pus în cuvinte și care au o încărcătură extraordinară. Și cum se numește piesa? Credincioșia ta. Okay. Este traducerea din limba engleză. Great is thy faithfulness. Da, da, a imnului Great is thy faithfulness. Noi avem cuvintele puțin schimbate în română, varianta clasică cunoscută de toată lumea, dar noi o să cântăm cu versurile traduse. Super! Tu îmi
Și a doua piesă se numește Fă-mă o casa ta, din, tot tradusă dintr-o piesă din limba engleză, Make Me a Bethany. Și e vorba despre Betania, casa în care Domnul Iisus se simțea bine. Era primit, era iubit. În acel loc, Maria a adus mirul de nard curat și l-a turnat pe capul Domnului Iisus. Și Maria stătea și asculta la picioarele Domnului Iisus. Era un loc în care Domnul Iisus se simțea ca acasă. Da. Și vorbește despre cum vrei ca tu însuți, Doamne Iisuse, să te simți bine, să te simți la tine acasă, primit în largul tău, în mine, care sunt casa ta, fă-mă o casa ta. Și nu doar ca persoană, ci și ca familie. Poți să iei asta și pentru locul tău de muncă. Pentru că la un moment dat, țin minte că pastorul nostru a avut o ilustrație așa, când începi să pășești într-un loc și tu doar de la primul sunet începi să fredonezi cântarea aceea, îl îngrozești pe diavol pentru că a venit împărăția lui Dumnezeu acolo. Este un verset care îmi place din 2 Cronici 20:22. În clipa când au început cântările și laudele, Domnul a pus o strajă împotriva lui Amalec și a fiilor lui Moab și au fost bătuți. Deci cântarea ta de la primul sunet aduce intervenția lui Dumnezeu. Amin. Așa e. Vreau să-ți dau un mir ales.
Vreau să-ți dau un mir ales. Să te ung cu mirul meu,
ta, ca în Betania, să-ți placă să stai în ea, când mă închin înaintea ta, fă-mă o casă ta. Să te văd mie în sfânt aș vrea, doar de aceasta am nevoie. Vă mulțumesc mult că ați venit la radio și vă mulțumesc că vă lăsați transformate de Iisus prin muzica pe care o faceți și pe care o studiați. Și cred că sunteți o mărturie acolo unde Dumnezeu vă pune și v-a pus. Și Dumnezeu să vă inspire în continuare, să cântați pentru Dumnezeu, să creați atmosfera ca oamenii să-L întâlnească pe Dumnezeu. Amin. Mulțumim frumos pentru invitație. Mulțumim pentru invitație, ne-am simțit foarte bine aici. Da, e onoare. Cu drag. Yeah.